Bun venit la un nou curs de creație cu Buburuza Creativă. Vom face astăzi o mașină de spălat. Ia uitați ce drăguță este. Are și o clapă aici unde băgăm rufele și putem să punem tot felul de haine la spălat. Avem aici căciulițe, rochițe, pantalonași și bluzițe. Bun. Da, subscribe, apăsați pe clopoțel și o să primiți în fiecare săptămână câte un nou tutorial. Haideți să vedem de ce fel de materiale vom avea nevoie. O riglă, niște hăinuțe pe care le-am colorat cu markerul până acum, carton duplex pentru mașina de spălat, două dreptunghiuri 12 pe 9 cm dintr-o carte, marcare, cutter, lipici, o folie transparentă rotundă, dacă aveți mai groasă, dacă nu, o pungă. Așa, și un capac de plastic de la un pahar cu cafea de unică folosință. Bun, haideți să începem. Mai întâi o să ne ajutăm de această riglă ca să îndoim capetele. Bun, și extremitățile pe care o să le lipim la mașina de spălat. Așa. Perfect. Și acum o să punem lipici de jur împrejur. Așa. Bun. Și între timp o să lăsăm să se usuce și o să decupăm aici capacul, da? Mai întâi o să decupăm aici în mijloc ca să punem gemulețul. Așa. Punem lipici și îl lipim, da? Așa ar trebui să arate. Bun. Și apoi o să tăiem aici de jur împrejur, astfel încât să lăsăm într-o parte capacul netăiat, da? Ca să se deschidă ușa la mașina de spălat. Bun. Între timp s-a lipit aici bine, s-a și uscat. Așa, și o să lipim deasupra și de desubt aceste hârtii, da? Ca să fie din materiale pe care le-am reciclat. Bun. O să lipim gemulețul la mașina de spălat. Așa. Și în partea de sus ar trebui să-i desenăm programele și butonul. Bun. O să mai avem nevoie și de un nasture. Am uitat să-l pun la materiale. Deci să nu uitați voi să adăugați și nasturile, care o să fie butonul pentru programe. Așa. Decupăm și aici unde o să punem detergentul. Așa. Super. Cam așa ar trebui să arate. Bun. Între timp o să colorăm toate aceste hăinuțe. Așa, cu ce culori vreți voi. Faceți ce hăinuțe doriți voi. Bun. Le decupăm bine de tot. Dacă vreți să comandați materiale pentru o clasă întreagă, nu uitați să mă contactați. Da, găsiți datele pe site-ul meu buburuzacreativă.ro. Așa. Și acum le-am colorat pe toate. O să le decupăm și apoi o să le introducem în mașina de spălat. Le băgăm pe rând la spălat. Da? Așa. Bun. Copiii s-au distrat foarte tare când am băgat la spălat. În special când am folosit, mi-am băgat chiloței la spălat. Așa. Bun. Deci astea sunt hăinuțele noastre și le introducem pe fiecare. Ia uitați ce drăguț este. Este foarte bun pentru copilași să se joace cu el. Este o adevărată jucărie pe care și-o pot face singuri. Nu uitați, dacă v-a plăcut, un like, un share și un subscribe. Împărtășiți și cu alții aceste idei frumoase. Vă mulțumesc tare mult că mă urmăriți și ne vedem data viitoare. Pe curând!